A rămas, hai Ciucă, Maia, hai dați, hai sus. Unul a rămas singur acasă și spune, băi mă, omoară singurătatea asta, mai frate, singur, toată ziua, singur, noaptea, singur, ziua, singur. Du-te mă la târg, du-te la târg și mai un papagal. Ești un papagal, că ăștia mai vorbesc, mai mai gângure, mai cântă, mai nu știu ce. Vezi tu ce face acolo. Mă duc acolo, când se duce la târg, zice acolo, papagal poliglot. Papagal poliglot. Ce înseamnă asta, bere? Păi, poliglot știe 5 limbi. Știe 5 limbi, te trezește dimineața, la ce oră îi spui tu, te păzește de hoți, este sistem de alarmă. E destul de deștept. Da, bă, și cât costă? Păi, zice, cât costă? 1000 de euro. Voi du-te daci cu 1000 de euro, că eu n-am atâția bani. Nu știu, mergem mai departe și papagal poliglot. Da, poliglot, dar ce știu ăsta? Acesta știe 3 limbi străine. 3 limbi străine, este ceas, alarmă, nu știu ce, te păzește de hoți. Da, mă, și cât costă ăsta? Zice, ăsta costă 300 de euro. N-am eu atâția bani, mă, nu. Mergem mai departe, se duce, papagal bețivan. Ăsta-i de mine. Cât cerbe pe ăsta? 10 euro. Ia cu așa, 10 euro, 60. Dar fii atent, să păzești toate sticlele de băutură de el, că te lasă. Unde prinde, stinge. Ăsta, mă, bea asta mai mult ca mine, dă arătarea asta. Păi ce? Te ascultă ce spui eu. Te duci acasă și îi spui, aia nu, ce să nu fac. Că dacă nu, că te înțelegi. Bine, te duci acasă și le ține mână. Mai arătare, vezi că aia e sticla de vin, să nu te atingi de ea, aia e sticla de țuic, să nu te atingi de ea, aia e bere. Să nu te atingi de ea, că să știi, te jumul, dar nu mai rămâne nicio pană pe tine. Ai înțeles? Am înțeles. Pleacă ăsta, se duce până oraș. Când vine, sticla de vin culcată, dopul scos, nu mai era vin. Sticla de bere, ciocănit, sticla, băuse bere. Țuică, nu mai era deloc. Și începe. Nenorocitule, nu coace, am dat euro pe tine și acum tu m-ai adus la sapă de lemn. Caută în bucătărie, caută în baie, caută veciul de serviciu. Când iese afară pe balcon, zice, vină coace că dacă nu te jumăt de toate penele. Papagalul stătea cu o gheară pe balcon, pe balustradă și cu aia la altă făcea și mă apiși și pe ele de pene.